Nu exagerez când spun că am găsit paradisul. Bine ați venit în Maldive, dragi prieteni, în vârf de sezon. Suntem în luna februarie, apa la genunchi. Da, face parte din aventură. Nu vreau să zic nimic, imaginile vorbesc de la sine. Pare rechin. Sper să-l vedeți cât este de mare. A venit să mănânce din gunoaie cu ciorile. Dacă nu îi asculți și cauți alternative, găsești variante mult mai ieftine. Ce noroc avem! Am dat peste delfin. Prin aceste zone găsiți cazări și la 30 de euro, 30-40 de euro. Poți ajunge în acest paradis al luxului cu bani puțini. Foarte mulți români la aceste resorturile all-inclusive. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați revenit în Maldive. Cel mai probabil imaginea din mintea ta în momentul în care auzi Maldive arată cam așa: vile pe apă, adevărate apartamente pentru luna de miere și un lux extrem care vine la pachet cu un preț pe măsură. Nu este deloc surprinzător faptul că majoritatea oamenilor văd Maldive ca un paradis al luxului. Literalmente milioane de dolari sunt cheltuite în fiecare an de aceleași resorturi pentru a menține această reputație, pentru că exact asta vor să vezi. Totuși, această țară se schimbă rapid, insulele locale câștigă tot mai multă popularitate printre vizitatori, iar în acest vlog vreau să-ți arăt că poți ajunge în acest paradis al luxului cu bani puțini. Nu ai nevoie de foarte mulți bani pentru cazare, transport, mâncare, etc. Dar până să începem, am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă încă nu v-ați abonat, pentru că YouTube îmi spune că peste 70% dintre voi, dintre cei care îmi urmăriți vlogurile în mod constant, nu sunteți abonați, așa că vă rog să o faceți. Apăsați butonul urmărire, subscribe aici pe YouTube, pentru că este gratis. Și nu uitați să vă lăsați, ca de obicei, părerile în comentarii. Am ajuns pe renumita insulă Mafushi. Dacă ați văzut vlogul anterior, primul vlog din Maldive, știți că urma ca din capitală să ne îndreptăm către această insulă. Am filmat câteva cadre pe traseu, o să vi le las aici, nu foarte multe, pentru că apa era foarte agitată și nu reușeai să stai în picioare pe acel ferry. Am venit cu un ferry, cea mai ieftină variantă. Am plătit 22 de rufi de persoană, 44, puțin, și am ajuns pe această insulă minunată, cel puțin la prima vedere. O să vedeți imediat despre ce este vorba. Mie îmi place foarte mult, pentru că suntem pe o insulă exotică, avem palmieri, un nisip perfect, alb, o apă perfectă, un albastru turcoaz, iar acolo la 5 minute, cred, sau mai puțin de mers cu barca, avem acele vile, acele căsuțe unde bogații plătesc în jur de, în această perioadă, de la 500 de euro pe noapte în sus. Sunt căsuțe care costă și 1500, 1200, iar prețul nu are limite, poți să plătești și 20.000 de euro pe noapte. Pentru ce? Nu știu, acum depinde de buzunar. Apa este aceeași, avem o altă insulă micuță între noi. Apa este la fel de curată, activitățile sunt aceleași, adică ce activități poți face pe insula bogaților, faci și aici, pe insula săracilor. Glumim, dar diferențele de preț sunt foarte mari. Nu îmi imaginam că găsesc astfel de prețuri în Maldive, care vin la pachet cu un preț, o să-l vedeți ceva mai târziu. Pe camera de hotel de aici plătim 70 de euro pe noapte. Am luat 4 nopți, 3 nopți am plătit 70 de euro, o noapte 60. Găsisem și mai ieftin, găsisem cu 55 de euro, dar m-am hotărât târziu, pentru că nu știam pe ce insulă să ajung, iar până m-am decis, prețul a crescut, pentru că vă dați seama, în momentul în care există cerere, prețul crește. Oricum, este ieftin. O să vă las și cazarea, să o vedeți cum arată. Surpriză, ce au uitat să pună în descriere este că în fața noastră avem un șantier în lucru. Da, suntem pe plajă, între ghilimele, pentru că, după cum vedeți, plaja este aproape, apa este aproape,
Camera arată bine, destul de bine. Avem lumini. Singura problemă, de fapt sunt două probleme. Una ar fi șantierul, care cred că poate fi deranjant. Iar a doua mare problemă pentru noi este internetul nu merge. 1 mega pe secundă și ei îmi spuneau că au internet. I-am întrebat, au zis că avem internet, merge. După care încerca să spună că suntem pe o insulă. Știu că suntem pe insulă, venim din Thailanda, unde am fost tot pe o insulă, iar acolo aveam 5G. Bine, nu era un 5G real, dar mergea cu 200-300 de mega pe secundă. Să mergem în baie, micuță, curată, curățenie, nimic de zis. Pe lângă acești bani va trebui să plătiți și taxa de turist. Am plătit undeva la 36 de euro, dacă nu greșesc. Această taxă oricum o plătiți peste tot, dar dacă dai 1000 de euro pe noapte, nu te mai uiți la 30 de euro. Sunt moduri prin care poți să cheltui de 10 ori mai puțini bani aici în Maldive și vreau să vă spun că nu am nimic împotriva resorturilor. Dacă bugetul tău de călătorie îți permite să cheltui mii de dolari pe zi doar pentru a sta pe o plajă, atunci probabil aceste resorturi sunt cea mai bună opțiune pentru tine. Vezi cât de frumos se vede. Din păcate, norii își fac apariția. Până acum vremea a fost perfectă aici, pentru că ne aflăm pe o insulă a localnicilor, oamenii așa spun, pentru că pe această insulă trăiesc și localnici. Să știți că sunt foarte multe reguli care trebuie respectate. Vedem aici un semn no bikini, nu ai voie în costum de baie, nu ai voie în slip, adică sunt câteva reguli care trebuie respectate cu sfințenie, dar te lasă să te ții de mână, spre o deosebire de Mali. Văd că oamenii au adus nisip proaspăt, dar există și o plajă unde poți să stai liniștit la soare, în costum de baie, poți să intri în apă fără probleme. Este pe partea opusă, o să ajungem imediat și acolo. S-a întâmplat să începem vlogul din această parte a insulei. Priviți și voi, paradis, este superb. Avioane, o să discutăm și despre transportul cu avioanele, cu barca. Le luăm pe rând. Sper ca vremea să fie de partea noastră. Oamenii lucrează, plantează nisip între ghilimele. Nu vreau să fiu răutăcios în acest vlog, dar partea unde vin localnicii la plajă este mult mai curată, mai îngrijită. Oare de ce? Acum, până la final, o să vedem dacă merită să vii în Maldive pe bani puțini, pentru că la început vă spuneam că există un preț între ghilimele ce trebuie plătit. Acest vlog o să fie filmat pe parcursul acelor 4 zile. O să filmez câte ceva în fiecare zi. Sincer să fiu, cel puțin până în acest moment, resorturile nu sunt pentru mine. E drept, nici nu am fost cazat în foarte multe resorturi, nu mai vorbim de resorturi de lux și nu pot să compar, momentan nu pot să fac o comparație corectă. Acum rămâne de văzut dacă să-mi placă în adevăratul sens al cuvântului ceea ce o să găsesc aici. Avem un parc, un loc de joacă pentru copii, piscină. Nu o să intru pentru că va trebui să mă descalț și vreau să iau insula la pas. Foarte multe pisici pe insulă. Nu știu câți dintre voi știți, dar în Maldive nu o să găsiți câini. Nu sunt bineveniți aici, sunt considerați murdari sau ceva de genul, dar pentru a înțelege mai bine, cred că ar fi cazul să vin cu câteva informații, adică să începem cu începutul. Povestea a început în urmă cu aproximativ 50 de ani, în 1972, datorită colaborării dintre un agent de turism italian și un antreprenor vizionar din Maldive, a fost inaugurat primul resort de lux. De acolo lucrurile au evoluat rapid, peisajele spectaculoase, apa cristalină și clima perfectă au transformat acest loc într-un magnet pentru turiștii din întreaga lume. Astfel, Maldive a devenit sinonim cu vacanțe de vis. Văd că norii își fac apariția, vin
spre noi cu viteză. În următoarele 5 decenii, încă 171 de resorturi și-au făcut apariția. Practic, în fiecare an, mai bine de 3 insule au fost convertite în destinații exclusiviste, iar acum aproximativ 15% din toate insulele din Maldive sunt dedicate exclusiv bogaților. Poate că te întrebi bine și care ar fi problema, pentru că turismul înseamnă bani, aduce bani la economia locală. Lucrurile nu sunt chiar atât de simple, iar aici intervine un detaliu despre care marile resorturi preferă să nu vorbească. O foarte mare parte dintre ele sunt deținute de companii internaționale. Asta înseamnă că banii nu rămân în Maldive, ci pleacă din această țară, ajung în conturile companiilor din afară. Mai mult decât atât, până în 2008, Maldive avea un regim politic închis și restrictiv. Spre exemplu, turiștilor le era interzis să stea pe aceste insule locuite de localnici. Adică până în 2008 eu nu aș fi avut cum să ajung pe o astfel de insulă. Scopul, nu știu ce să zic, pot doar să-mi dau cu părerea, putea fi pentru limitarea influențelor externe asupra societății. Acum, dacă voi sunteți de altă părere, puteți să-mi lăsați în comentarii. Astfel, taxele plătite de marile lanțuri hoteliere consolidau puterea guvernului fără să aducă beneficii reale populației. Însă, în 2008 lucrurile s-au schimbat, populația și-a cerut drepturile, ceea ce a dus la primele alegeri democratice și s-a decis că turiștii pot vizita și pot sta pe insulele localnicilor, așa că iată-mă aici. Am ajuns și pe plaja unde poți să faci ce vrei. Am ieșit din zona No Bikini Beach. Aici poți să faci plajă în costum de baie. Prețurile de aici pentru mine rămân un mister, sunt o surpriză pentru că toată lumea știe de Maldive, toată lumea vine în Maldive, este o destinație super cunoscută, dar prețurile în acest moment sunt mai mici ca în Thailanda, adică eu am plătit mai mult pe mâncare, pe cazare în Phuket decât am plătit în Male și aici în Mafushi, ceea ce mi se pare ireal. Vă spun sincer, până acum condițiile la cazări sunt mult mai bune aici în Maldive. Trist, pentru că în Thailanda ceva s-a întâmplat, ceva ce nu e ok din punctul meu de vedere, merge în direcția greșită, adică cazările care în mod normal anii din urmă costau 20, poate 30, maxim 30 de euro, astăzi, în acest moment, în această perioadă, costă 80, 90, 100 de euro pe noapte, iar condițiile sunt aceleași, sunt condiții de 20-30 de euro. Aici e problema, vedeți cum se vede. Vine furtuna. În Male nu am avut cum să facem plajă, pentru că acolo nu exista o plajă pentru turiști. Mai în glumă, mai în serios, sper să nu avem soarta Horinei Garagea, pentru că ce văd în față nu e bine. Această deschidere a reprezentat un moment de cotitură pentru economie. Sute de pensiuni și case de oaspeți au fost construite, iar experiențele autentice au devenit tot mai accesibile. Însă pentru resorturi această schimbare a însemnat apariția unei concurențe reale. După aproape 40 de ani de monopol, sistemele lor erau concepute să maximizeze profiturile, doar că acum alternative mai accesibile au apărut pe piață, care oferă experiențe asemănătoare la prețuri mult mai mici. Vă pot da un exemplu foarte rapid. În momentul în care îți rezervi o cameră de hotel, așa cum am făcut noi, ești bombardat, între ghilimele, cu mesaje din partea hotelului care îți oferă transport de la aeroport la hotel contra cost. Transportul costă 25 de euro de persoană. Dacă nu îi asculți și cauți alternative, găsești variante mult mai ieftine. De la aeroport în Mali am plătit $1 de persoană, am luat un ferry, iar după cum ați văzut și mai devreme, pentru a ajunge aici am plătit $1.30, tot cu ferry. Dacă vrei să iei speedboat, barca pe care o recomandă ei, care într-adevăr este mai rapidă, prețul corect este $15 de persoană. Vedeți, scrie peste tot, sunt afișe, $15, aveți și orarul, își pun adaosuri, este normal, dar e bine să știți, să cunoașteți ambele variante și depinde de voi, depinde de buget, depinde de
comoditate, pentru că, înțeleg, nu este pentru oricine ca în momentul în care aterizezi să-ți iei bagajele, rucsacul, trollerul, depinde ce ai, și să mergi, să cauți ferry, să ajungi în port, să aștepți, poate nu-l găsești imediat și trebuie să aștepți 50 minute, cam acesta este intervalul, sau dacă ai cazarea pe o insulă mai îndepărtată și acolo găsești variante. Bine, cea mai scumpă variantă este cu avionul, care pleacă de la 200 de euro în funcție de distanță și ajunge până la 500-800 de euro chiar. Văd că și aici se construiește, se lucrează la foc automat. Ideea este că au apărut alternative mult mai avantajoase și poți să vii aici cu bani puțini. Poți să călătorești de pe o insulă pe alta cu $1 de persoană. Se construiesc resorturi. Acesta ar fi unul din dezavantaje. Merită să îți faci concediul într-un astfel de loc, să plătești puțin, să dai 50-60 de euro pe noapte și să ai parte de asta. Se construiește peste tot, se lucrează, zgomot, iar în acest moment lucrul acesta se întâmplă pe aproape toate insulele din Maldive. Peste tot se fac lucrări, peste tot apar hoteluri, resorturi, ca ciupercile după ploaie. Pe traseu am văzut cum apăreau pur și simplu insulele. Oamenii construiesc insule artificiale la foc automat. Să știți că am văzut și resorturi de lux, unde plătești mult în construcție, adică se lucrează și pe unele resorturi. Trebuie să îți iei cazare pe un resort unde este gata de la A la Z, un resort la cheie, între ghilimele, pentru a nu fi deranjat de zgomot, de muncitori, pentru a te relaxa cu adevărat pe o plajă în liniște. Dar acolo trebuie să plătești un preț pe măsură. Bănuiesc că și aici, în momentul în care toate aceste construcții vor fi gata și totul va arăta perfect, o să găsești alte prețuri. Până atunci trebuie să te mulțumești cu asta. Oamenii trec, cred că odată la 30 de minute, o oră, în funcție de zi, și udă, pentru că dacă nu ar uda pe aici, nu ai reușit să respiri. Cam așa arată insula. Eu nu mai zic nimic pentru că nu vreau să critic. O vacanță de lux în Maldive. Cred că v-ați dat seama, v-ați obișnuit cu mine de acum. În momentul în care merg și vă prezint insula, o să vin cu informații, o să vă stresez cu informații. Lux și opulență în Maldive, dragi prieteni. Sper ca vremea să ne permită să ieșim cu barca, pentru că vreau să facem scufundări. Am văzut câteva prețuri de Thailanda, și când vine vorba de bărci, 30 de euro de persoană. Da, mi se pare mai mult decât decent. Flexul se aude peste tot. Bine, același lucru se întâmpla și în Male, doar că acolo nu ne-am dus pentru relax. Fructe, cocos. Trebuie să iau și sticlă cu apă. Alcool, zero alcool. Alcoolul este complet interzis. Nu știu cum se numește acest fruct, dar o să încerc. Nu am mâncat până acum. Că tot veni vorba de alcool, și aici este interzis. V-am spus și în primul vlog. Pe toate insulele locuite de localnici, acolo unde trăiesc localnici, nu ai voie să consumi alcool. Este interzis. Doar pe acele insule private. Acolo oamenii sunt în lumea lor. Acolo nu e Maldive, de fapt. Așa arată Maldive. Puteți practica orice sport doriți. Așa că pentru prima dată după 40 de ani, resorturile de aici s-au văzut nevoite să vină cu schimbări, să facă modificări, pentru că pierdeau bani. Iar modul în care au făcut asta a fost o surpriză uriașă pentru toată lumea. În loc să își reducă prețurile pentru a contracara noile unități de cazare, cele locale, au făcut exact opusul. Adică oamenii au mărit prețurile, au făcut asta pentru a finanța noile campanii de publicitate
inteligent, nu? Și se pare că această strategie a funcționat mai bine decât și-ar fi imaginat cineva. Sute de youtuberi, blogări, modele de Instagram au fost invitate în aceste resorturi pentru a promova, pentru a arăta lumii luxul. Au invitat pe toată lumea să stea gratuit în schimbul promovării acestora și a întăririi imaginii luxoase a țării. Nu zic că este un lucru rău, eu doar vă spun cum funcționează, cum au gândit-o oamenii. Mai mult decât atât, există literalmente mii de agenții de turism în toată lumea care primesc comisioane mari de fiecare dată când trimit turiștii într-un astfel de resort. Cred că am dat peste o zonă unde sunt doar localnici și din câte văd și în această zonă se construiesc unități de cazare, pentru că eu așa văd. Da, o adevărată oportunitate și pentru localnici, pentru că cu ce să te ocupi dacă locuiești pe o astfel de insulă. Acum să ne punem și în pielea oamenilor de aici. E de văzut dacă prețurile vor rămâne la fel. Dacă prețurile ar rămâne mici, da, ar fi corect, ar fi ok, dar dacă se vor tripla, nu știu ce să zic. Să știți că în acest moment, prin aceste zone, aici se fac bolțări, în acest moment, prin aceste zone, găsiți cazări și la 30 de euro, 30-40 de euro. Dacă e să te cazezi direct la localnici, prin Airbnb. Acea campanie a avut un succes atât de mare încât chiar și astăzi, la 15-16 ani de la apariția pensiunilor sau de la apariția cazărilor locale, oamenii încă nu știu că Maldive nu este o destinație atât de scumpă, că se poate veni în Maldive cu buget mic, cu buget foarte, foarte mic. Asta înseamnă o campanie de publicitate, o campanie de marketing făcută bine, cu cap și cu foarte, foarte mulți bani. Tot aici avem și o închisoare, undeva prin această zonă, prin acest capăt al insulei, un domn care repară scutere, activități normale, nu doar turistice. Vorbeam de lup și lupul la ușă, aici este închisoarea, 26 de ani. Mi s-a părut mie ciudat un asemenea gard, adică atât de înalt. Pe o insulă micuță, cu foarte puțini locuitori, avem o dita mai închisoarea. Bănuiesc că aici ajung infractorii din toată țara. Din câte îmi dau seama, s-a creat un soi de luptă între ghilimele, între localnici și resorturile de lux, să nu spun între localnici și străini, pentru că, după cum v-am spus, în proporție foarte mare, aceste resorturi de lux sunt deținute de străini. Nici urmă de turist, doar eu, de nebun, caut acolo în cară cu fân, cum s-ar spune, nu știu ce caut, pur și simplu explorez, pentru că îmi place să văd lucruri, nu doar lucruri turistice. Și să vedeți, am găsit găini, curci, avem și un curcan. Acolo în spate avem groapa de gunoi, dar din câte observ, insula se lărgește pe un pat de gunoaie. Sper să greșesc. Aici avem canalizarea insulei care se varsă în ocean, dar același lucru, apa curată, deci este filtrată. Păcat, mare păcat de aceste gunoaie, pentru că afectează mediul înconjurător. Iar din câte am văzut aseară, pentru că am venit până aici în apropiere și am văzut oamenii cum aruncau gunoaiele acolo, am câteva imagini pe care le vedeți în acest moment. Iar asta nu e bine. Știu că am ajuns într-un loc exotic, într-un loc extraordinar, iar eu filmez gunoaie, dar nu mă pot abține când văd unele lucruri care mă deranjează, pur și simplu nu reușesc să trec peste, adică sunt lucruri care se întâmplă, chiar dacă totul în jur este ok, este frumos. Într-adevăr, se construiește peste tot, dar asta înseamnă evoluție. Nu poți să te dezvolți dacă nu construiești. Foarte multe alge în această zonă. Oricum, aici tu ca turist nu poți să vii să faci plajă pentru că nu este
zona ta. În teorie nu ar trebui să fii deranjat de faptul că se construiește, pentru că nu vii aici pentru a sta într-un resort, nu vii aici pentru a sta în camera de hotel. Atunci da, când stai în camera de hotel și auzi că se construiește non-stop, poți fi deranjat. Avem multe mașini abandonate, cred. Vii aici pentru a ieși în larg, pentru a face scufundări, pentru a te plimba cu barca, doar că nu trebuie să vii pe aceste insule și să ai în minte imaginea pe care o vând resorturile de lux, pentru că acolo sunt insule private, este o altă lume. Nu zic că nu ar fi interesantă o experiență pe o astfel de insulă, ar fi frumos, cel puțin pentru mine, să stai o noapte, două pe o căsuță pe apă, să dormi pe apă. Sunt persoane care nu suportă chestia asta, mie îmi place, cred că îmi place, adică nu am mai experimentat așa ceva, dar e pe gustul meu, pe placul meu. Acum poate oamenii vor mai face astfel de campanii, poate vor mai invita vloggeri să facă publicitate, pentru că nu este de dat cu piciorul la o astfel de oportunitate. Am ajuns la hotel, am ajuns în zona hotelului nostru. Bună dimineața, prieteni! Ziua 2 aici în Mafushi, aici pe Mafushi. Mergem într-un tur cu barca, ar trebui să vedem foarte multe vietăți marine, așa ni s-a promis, acum rămâne de văzut. O să notăm cu rechinii undeva acolo în față. Ne așteaptă turul de astăzi. Cam acestea sunt prețurile, 30, 50 de euro de persoană. Avem tururi și la 60, din nou 30, 75. Problema e că trebuia să fim în apă de 30 de minute și după cum puteți observa, încă suntem aici, așteptăm. Nu știm ce se întâmplă. Putem merge chiar pe aceste insule private, $400 de persoană sau 150 de euro pentru a te plimba printre aceste resorturi, pentru a-ți face poze, mai bine zis, sau 400 pentru o experiență privată. Nu poți rămâne peste noapte, chiar dacă plătești $400. Buffet lunch, băuturi nelimitate, acces la piscină și cam atât. When we will start? Because he told us 9 o'clock here, it's almost 10 and încă puțin. 9:46, ne-am pus și noi în mișcare. O mică întârziere de 46 de minute. Bine, încă nu am ajuns pe barcă, dar aventura noastră a început. Mergem să vedem rechine, Andreea. Omul spunea că nu o să dureze mai mult excursia, pentru că se întâmplă să pleci mai târziu, spunea el. Avea să spună că nu e vina lor, că barca a venit mai târziu. Așa că o să ne întoarcem la aceeași oră, la ora stabilită, chiar dacă plecăm cu 45 de minute mai târziu. Hai, Andreea. Asta nu e chiar bine, nu e chiar corect, dar... Hello. Yes. Cam așa funcționează aici, din câte se pare. 50-50% șanse să vedem delfini, așa că nu se știe. Primul popas această insulă. Am venit până aici cu viteza luminii. Au apărut și norii. Prima oprire, o insulă a localnicilor, unde ne putem petrece o oră, ne-a spus. Oamenii ne așteaptă pe barcă. Nu știu dacă au făcut bine că m-au adus aici, pentru că primul lucru pe care îl văd sunt gunoaiele care ard. Adică nu știu ce să zic. Din punct de vedere turistic nu este tocmai ok. Asta este inclus în turul de astăzi, asta vă prezint. Așa că avem noroc, în acest vlog o să vedem două insule unde trăiesc localnicii. Sunt și foarte mulți turiști, același lucru și aici, se construiesc resorturi peste tot. Gunoaiele aici sunt din ce în ce mai multe. Gully Island se numește. Saci cu nisip, cred, sau materiale de construcții peste tot. Sunt curios dacă avem ce face o oră pe această plajă. Ne-au spus să mergem în față, suveniruri, câteva tarabe. Este un loc pregătit pentru turiști. Bine ați venit pe Gully Island, dragi prieteni. Aici avem o hartă a insulei, cam așa arată. Are și un teren de fotbal care ocupă foarte mult spațiu. Dacă
dimensiunile sunt corecte pe această hartă. Dacă tot am ajuns, intrăm și în apă. Vrem să ajungem acolo pentru o poză, o culoare perfectă. Iar acolo în depărtare se construiește o altă insulă artificială. Nu știu dacă reușesc să dau zoom până acolo. Se văd munți cu nisip, o plajă superbă, micuță, doar pentru turiști. Păcat că lângă priveliștea este cum este. Dacă în față avem munți cu nisip, în lateral avem munți de gunoaie. Locul perfect pentru poze, foarte frumos. Aici o plajă pentru turiști, un loc special amenajat pentru poze. Apa este perfectă. În timp ce Andrei a rămas să se bucure de această apă minunată și de plajă, eu am plecat la explorat pentru că nu am suficient timp, nu pot să mă bucur de apă și să filmez câte ceva pe insulă, așa că o să iau insula la pas. Mai avem undeva la 45 de minute. Apa este extraordinară. Cred că este cea mai frumoasă apă pe care am văzut-o până acum. Apă curată găsești și în Thailanda, pe insulele din Thailanda. Aici cred că nisipul este diferit și creează acest efect care te lasă fără cuvinte. Aici se lucrează. Nu știu dacă am luat-o în direcția potrivită. Se construiesc bărci. Hello. Can I pass to go to the other side? Here? Thank you. Da, oamenii mi-o lasă să trec prin șantierul lor. Trag și eu 2-3 cadre. Se lucrează. Da, acolo este ieșirea. Un șantier naval, mini șantier naval. Toată lumea vorbește engleză, toată lumea te înțelege. Asta e bine când poți să comunici cu persoanele respective. Și aici avem locuri de joacă pentru copii noi. Se lucrează la foc automat peste tot. De această dată localnicii sunt cei care își construiesc. Banii rămân în comunitate. Priviți cum se vede apa acolo în depărtare. Cred că am spus de 100 de ori priviți cum se vede, dar peisajul este extraordinar. Acolo avem o altă insulă în depărtare, unde avem și căsuțe pe apă. Oamenii se extind, construiesc plaje peste tot. Priviți ce fel arată aici în față. Și în această parte văd saci cu nisip. Făcut un fel de delimitare. Nici nu știu dacă am voie să filmez pe aici, să intru pe aici, nu mi-a spus nimeni nimic. Terenul de fotbal pe care îl aveam în poza de la intrare, acolo au creat o mini-insulă, o alta în acea parte, cred că va uni, iar toată această parte, apa de aici va dispărea, insula se va lărgi până acolo, cam aceasta este ideea. ATM, foarte important, pe această insulă găsiți un ATM. În partea cealaltă, pe Mafushi Island, nu o să găsiți ATM, așa că dacă mergeți acolo va trebui să aveți suficient cash la voi, dar să știți că puteți plăti cu cardul aproape peste tot. Cocotieri, palmieri și camere de închiriat la fiecare pas. Bine, avem mai mulți copaci exotici pe care nu îi recunosc. Cam așa arată insula, cam așa trăiesc localnicii. Acestea sunt condițiile. Cel puțin aici nu avem mașini, până acum nu am văzut. Nu am văzut mașini. Sunt câteva scutere și cam atât. Da, toată lumea închiriază camere turiștilor. Magistratura sau tribunalul, o farmacie. Aici cred că avem spitalul. Locurile acestea sălbatice, cu sau fără ghilimele, sunt extraordinare pentru poze, pentru Instagram, pentru TikTok mai nou. Doar că eu nu practic acest sport, așa că mergem mai departe. Ne continuăm exploratul. Gata, ne-am reîntors pe plajă. Vedem ce face Andreea și va trebui să ne continuăm traseul, pentru că timpul aproape că a expirat. Acesta este singurul loc de pe insulă care merită cu adevărat. Nu vreau să zic nimic,
Vreau să las imaginile să vorbească de la sine, pentru că asta fac. Imaginile vorbesc de la sine. Vedeți ce monstru am găsit? Pare rechin. Sper să-l vedeți cât este de mare. A venit să mănânce din gunoaie cu ciorile. Ghidul nostru de pe barcă ne spunea că este un rechin, așa că am fost norocos după spusele lui. Avea de mers cam 15 minute, după care s-au convins rechin, așa că trebuie să... This is the food for shark? Yeah. Whole chicken. Today not tuna. Okay. Some days tuna, chicken. Deci de pui, ton, depinde de zi. Da, experiența extraordinară, merită fără doar și poate, pur și simplu noți cu rechinii, i-am atins de câteva ori. Sunt înfiorători, dar te lași dus de val, iar experiența este unică, pisici de mare, pești de toate tipurile, extraordinar. Suntem un grup de 10 persoane pe barcă, nu suntem foarte mulți, acum mergem pentru a lua micul dejun, după care o să vedem corali, încă un loc unde o să facem scufundări. Văd că s-a înnorat, sper ca vremea să ne lase în pace, apa este perfectă, vedeți și voi, cuvintele sunt de prisos. Am plătit fix cât pentru un tur cu o barcă în Thailanda, o barcă tradițională în Thailanda, nu una de mare viteză, așa că prețul, din punctul meu de vedere, nu este mare. Ce noroc avem, am dat peste delfini. O grămadă și în față, peste tot. Nu știu dacă microfonul reușește să capteze și zgomotul pe care îl fac. Parcă tușesc. În turul de astăzi nu era pe listă, delfinii nu erau pe listă. Un adevărat spectacol în fața noastră. Zeci de delfini. Suntem înconjurați de delfini peste tot. Avem o altă oră de pauză într-un loc minunat. Vedeți cum se vede o limbă de nisip aici. Este un depozit de nisip, din câte am înțeles. Va trebui să coborâm. Grea coborârea, pentru că nu am avut scară. Aceasta este barca noastră de astăzi. Bine ați venit în paradis, dragi prieteni! Nu exagerez când spun că am găsit paradisul, a trebuit să ajungem în Maldive pentru a da peste acest loc desprins parcă dintr-o altă realitate.
facem abstracție de lucrurile mai puțin plăcute, pentru că sunt și aici. Priviți și voi cum se vede apa. O oră, să facem un popas de o oră aici. Foarte mult nisip care se întinde până acolo în depărtare. Din câte am înțeles, ne spuneau domnii de pe barcă, ar fi un depozit de nisip. Nisipul de aici ajunge pe insulele artificiale, pe plajele artificiale de vis. O să intrăm în apă, mâncăm, oamenii ne pregătesc masa. Vă spuneam și mai devreme, suntem un grup de 10 persoane pentru aproximativ 4 ore de explorat, de notat cu rechinii. Am vizitat o insulă a localnicilor, avem micul dejun, prânzul inclus. Oamenii ne pregătesc umbră, picnic. Pe plajă. Și ce plaje, și ce apă. Haideți să desfacem cutiuța, să vedem ce am primit. Din inox, fără plastic, asta e bine. Paste. Avem paste, porție de paste cu fructe de mare. Simte mirosul. Simte usturoiul, arată foarte bine. Avem și mere. Mere în Maldive. Da, mâncăm mere în Maldive. Gata, din păcate timpul a expirat, am mâncat, am făcut câteva poze, 2-3 minute în apă și va trebui să mergem mai departe. Avem delfinii acolo în depărtare. Din fericire pentru noi nu plouă. Am lăsat echipamentul. La 8 va trebui să venim pentru a lua pozele și clipurile video făcute de oameni. A venit până la urmă și ploaia. Se putea. Din păcate se cam inundă totul pe aici. Nu sunt canalizări, dar acceptăm pentru că ne aflăm pe o insulă. Foarte mulți români la aceste resorturi, resorturile all-inclusive, mai sunt curajoși care au rămas chiar dacă plouă, cu toate că apa este puțin murdară și au făcut apariția algele, dar este extraordinar să stai în mare, în ocean, în timp ce afară plouă. Senzația este unică. Plouă, după care soare puternic, plouă, soare și tot așa. O altă mică problemă pe care am întâmpinat-o între ghilimele cu turul de mai devreme au fost pozele pe care oamenii ni le-au promis. Într-adevăr, ne-au făcut poze, ne-au dat poze, clipuri video, doar că sunt de o calitate mult inferioară. Mă gândeam că o să pot folosi multe dintre ele în vlog, dar nu. Eu le-am spus că vreau clipuri video pentru YouTube, pentru vlog. Au spus că da, nicio problemă, pentru că erau incluse în preț. Oamenii au făcut mai multe poze decât clipuri video, le-au făcut verticale, chiar dacă eu i-am rugat să filmeze pentru YouTube. Dar asta este. Experiența în sine, ceea ce vezi cu ochii tăi, este de pe altă planetă, merită fiecare cent cheltuit. Vine iar ploaia, în partea aceea plouă. Țin să precizez că noi am venit în plin sezon, am vizitat 5 insule și am văzut multe plaje superbe, o apă extraordinară, dar am văzut și multe lucruri mai puțin plăcute. Acum, merită să vii pe aceste insule? Aceasta este întrebarea, pentru că, după cum ați putut observa, se construiește peste tot. Peste tot este un șantier în lucru. Cred că răspunsul diferă, sau nu știu, poate îl lăsați voi în comentarii, chiar vă rog să-mi răspundeți la această întrebare. Vii aici pentru a sta în resort și a asculta flexul sau vii pentru activitățile pe care le poți face? Vii pentru plaje sau vii pentru distracție? Pentru că, din câte am observat, nu ai cum să le ai la pachet. Poate pe insulele private lucrurile diferă, tare aș vrea să ajung și acolo să pot compara. Iar plouă. Da, dacă vii într-o vacanță și plouă, să zicem că ai o săptămână de vacanță și prinzi 6 sau 7 zile în care plouă continuu, ți-a distrus tot.
Bine ați venit în Maldive, dragi prieteni, în vârf de sezon. Suntem în luna februarie, apa la genunchi. Plouă. Da, face parte din aventură. Cam asta este atmosfera. Cam așa o să fie și mâine, și poi mâine, și în următoarele 4-5 zile. Bine că plecăm. O să închei acest vlog aici. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Și ne vedem în următoarea destinație, următoarea țară. Până atunci eu vă spun numai bine!